Salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul FV Blog. În acest video voi arăta cum se repară un bec RGB. Acesta este becul RGB. A fost cumpărat cu mult timp în urmă. Un moment ca să vă arăt. E de la Extrastar, e chinezesc. Problema este că la măsurătoare am depistat ca posibil defect chipul RGB. Chipul RGB, având practic 9 LED-uri, câte 3 LED-uri pe fiecare culoare, de asta se spune și RGB, R de la red, roșu, G de la green, verde și B de la blue, de la albastru. Deci roșu, verde, albastru. Roșu, verdele în mijloc și albastru în jos. Pentru acest lucru voi face câteva măsurători pentru a arăta destul de clar că este defect chipul RGB. Ok, am revenit, am introdus becul într-o veioză pentru a vedea defectul descris. Avem o telecomandă în care pot seta fiecare culoare individual și diferite nuanțe în diferite culori. Bun, să-l pornim. După cum vedem, roșu este în regulă, în schimb verde și albastru, din păcate, nu funcționează. O să focusez inițial pe LED. Da. După cum se vede, funcționează doar roșu. Pentru a dovedi acest lucru, am luat un multimetru pentru a măsura tensiunea ce cad pe grupul de diode, pe fiecare culoare în parte. Cei care nu știți cum se măsoară cu multimetrul, am un video dedicat pentru așa ceva. O să postez în descrierea acestui videoclip. Bun, pornim pe roșu prima dată. Nu știu dacă vedeți voi. Bineînțeles că pe roșu avem cădere de tensiune. De 3 volți. Asta probabil pentru că așa că pot în același timp. Hai să cresc la maxim luminositatea. Cum ar trebui să avem mai mult. Exact. Deci la maxim avem un moment 6,2, sper că vedeți. Și la minim avem 3. Bun, să dăm la minim. Avem 3,2. Ok, am înțeles. Cum să dăm pe celelalte culori? Aici o să fie mai bine pentru că, de fapt, practic sunt arse LED-urile. Avem 6,2. Ok. Dar, practic, avem cădere de tensiune pe albastru. Și pe albastru avem 6,2. Da, deci avem pe toate la maxim 6,2. Bun. Acum să trecem la schimbarea chipului acesta, pentru că este clar că el este defect. Eu știind dinainte că e clar LED-urile, chipul respectiv defect, am cumpărat deja un set de LED-uri, chipuri, pardon. În chip există mai multe LED-uri. Practic sunt 9 LED-uri. Cam așa arată
chipul respectiv. Cu anodul comun și catodul pe fiecare grup în parte, separat. Anod comun și catod după fiecare culoare în parte. Bun. Să trecem la schimbarea chipului. Ok. Fiul respectiv de delipit. Deslipim și GND, minusul. Și acum să desfacem plăcuța. Gata. A ieșit. Acesta este plăcuța. Să curățăm nițele pe spate și pe față. Am un spray cu alcool izopropilic. Și curățăm. Curățăm și un pic pe aici. Da, din păcate n-am un suport cum trebuie. Pentru că suportul este prins de masă și odată ce mici masa un pic. Bun. Dăm cu puțin flux. O să lipesc puțin fludor. Puțin fludor proaspăt pentru a putea dezlipi mai ușor. Și în partea aceasta la fel. Perfect. Nu contează că oricum îl iau cu tresă. Cam tresa cam mare, dar asta este. Bun. Trecem și la cealaltă parte. Da, se întrerupe înregistrarea. Așa e când înregistrez cu telefonul. Am dezlipit. Asta este circuitul, e chipul defect. Dăm într-o parte. Ok. O să nu te frici.
Dăm cu puțin alcool izopropilic. Nu prea vine pe aici, asta e. Lăsăm așa. Cum să trecem la lipirea chipului nou. Am găsit metoda. Am prins într-o parte ca să pot să lipesc minusul. Dar cum e groaznic să și filmeze și nu știu cum fac unii. Ok, minusul e legat. Video se vede că ar fi puțin cam bun. Doar nu e în regulă. O zic că e în regulă. Ușor, ca să nu... Și acum limbim și catodul lipim minusul și acum lipim și catod. Și anodul, pardon. Adică plusul. Ok. Perfect. Suficient, e lipit bine. Bun, am schimbat, ăsta a fost cel vechi. Am schimbat chipul. Cam lung acest video, pare rău, cam lung. Hai să curățăm, scuze. Să curățăm pasta termoconductoare veche. Gata. Îmi vine un pic partea distractivă, că avem, da, plusul vine direct pe diode, plusul de aici și minusul prima dată lipesc firele, probabil asta v-ați dat seama. Ok, pentru a fi... Unde sunt, mă? Alea de prindere, unde? Gata. Ok, le-am găsit. Ups, să nu apăs pe ăla, că nu e bine să apeși direct pe... Hai să prindem provizoriu, să prindem cele două șuruburi, sau cum naiba să le spun pe astea. Am dorit de pasta termoconductoare. Să nu apăs pe ăla. E provizoriu, atenție, deci trebuie să pusă pasta termoconductoare. E magnetic. Ok, prins șpana. Nu strânge foarte tare, cât de cât un pic. Un pic. Gata. S-a pus în stand-by. Bun. Un pic, dar nu l-am strâns cum trebuie. Ok, nu se mișcă. Prima dată... ce dificil. Hai să luăm suportul, că nu putem altfel. Fără nu pot. Tai aici. Nu e bine? E bine, gata.
lăsăm suportul ăsta de aici. Imediat. Încălzește greu pentru că e până la 12 V și el suportă până la 24. Dar pentru mine nu mă deranjează. Pentru câteva secunde în plus nu e grav. Nu mă grăbesc. Bun. Hai să punem puțin fludur acolo. Pentru a nu avea probleme, punem puțin de tot, puțin, dar nu mult. Picat cam mult. Gata, las flux. Ca să lipesc mai bine. Unde am luat fludurul? Punem puțin fludor. Se lipește în același timp. Ok. Am pus puțin cam mult flux. Dar nu-i problemă. Și apoi pe ăla lipi. Eu n-am pensetă, firar să fiu. Să iau la un moment dat pensetă, că e mult mai bine. Gata, e ok. S-a lipit într-o parte. E lipit într-o parte, nu-i problemă. E ok. N-are nimic. E perfect. Oricum, să facem... De asta am spus că l-am înșurubat provizoriu. Pentru a putea prinde cele alimentare. Pentru a putea lipi alimentarea. Cele două fire de alimentare a circuitului. Bun, am dezlipit. Am deșurubat. Și unde să pun eu? Punem... Să prind așa. Punem ca un pic, un bob de mazăre. Sper să nu pun prea mult, da? Un bob de mazăre. Suficient. Suficient. Oricum asta nu conduce curent electric, așa că și dacă pică pe lângă, nu ar fi problemă. Nu este gen cum sunt paselele termoconductoare pentru anumite la procesoare. Oroncele nu conduc curentul electric, dar unele da. O parte nu, o parte da. Bun. Nu lipim la maxim. Nu înșurubăm la maxim, pardon. Ca să putem să înșurubăm și celălalt. Ok. Stai, mă. Perfect. Nu strângeți foarte tare. Cât de cât. Da, văd că a dat puțin peste în partea asta. Nu e problemă. E perfect. Ok. Lăsăm așa. Și acum să facem testul. Ok. Am pus becul fără chestia asta din plastic pentru difuzie, pentru a avea o culoare uniformă. Și telecomandă. Ok, îi dăm drumul. 3, 2, 1. Oh, ok. Roșu. Perfect. Verde. Albastru. La maxim. Blu. E ok. Ok, să punem chestia asta pentru difuzie. E mai bine așa. Da, la cameră se vede așa pentru că e vorba de
Practic, LED-urile sunt alimentate în comutație și frecvența respectivă de la alimentare în comutație. Ochii liber nu vede așa ceva, deci ca idee, nu știu. Ok, am pus o parte ca să nu mai se vadă frecvența. Mă, să știi că albastru e albastru, dar numai că se vede în cauza la camera asta de la telefon. Să mai scad luminositatea. Ok. Jocul de lumini. Îmi pare rău că se vede așa, v-am zis că e de la cameră, n-am ce să fac. Dar eu văd foarte bine. Ia să ved albul. Albul cum e. E ok. E bine. E bine. Galbenul. E ok. Nu e rău. Asta e, în cameră se vede așa cum se vede. Ok, deci aici se oprește acest video. Becul RGB a fost reparat. Clar că a fost chipul RGB defect. Practic a fost probabil întrerupere la LED-urile pentru verde și albastru. Roșu funcționa, dar celelalte nu. Deci aici este roșu în partea dreaptă, în mijloc verdele și în partea stângă de tot albastru. Albastru și verde erau defecte. Ok, aici se oprește acest video. Sper că a fost util și interesant și ne vedem la un nou episod, nou video, sperăm la fel de interesant, poate mai interesant. Toate cele bune!